Producția de serie a camioanelor electrice de mare capacitate Renault Trax a început la uzina din Bourg-en-Bresse la sfârșitul anului trecut. Situl asambla camioanele mărcii de 60 de ani și de mai bine de un an produce Renault Trax E-Tech și C. Gama producătorului francez este cea mai mare de pe piața europeană, variind de la 650 de kg până la 44 de tone. Ne aflăm într-un Renault Trax E-Tech electric, configurație de 6 baterii, 90 de kW fiecare, 540 de kW capacitate totală, cu o utilizare de 70% din capacitatea bateriei. Ca și motoare, avem 3 motoare de 200 de kW, asta însemnând 600 de kW putere. Cu aceste baterii putem parcurge o medie de 300 de kilometri, iar dacă încărcăm timp de o oră la o putere de 250 de kW, la o stație de încărcare cu putere de 250 de kWh, mai putem parcurge încă 200 de km. Încărcarea pe care o putem face cu acest camion este până la 250 de kW. Mai mult de atât nu permite mașina, deci putem să avem stații pe DC până la 250 de kW, iar pe AC încărcăm cu maxim 43 de kWh. Este o configurație 4x2, o cabina mică la T. Nu avem pe cabina mare, pe High Sleeper Cab nu există camion electric momentan, doar pe cabina Sleeper Cab, cum este aceasta. Pe autonomia, ți-am spus, 300 de km cu încărcare full, după care la o încărcare intermediară de o oră mai putem parcurge încă 200 de km. Mai degrabă, cred că este un camion pentru transportul regional. Transport regional este ideal pentru transport regional, având în vedere kilometri mai puțin pe acest tip de transport. Pentru un transport de distanță lungă trebuie planificat foarte bine și să avem stații de încărcare pe traseu și stații de putere, ca să ne permită o încărcare rapidă măcar la pauza de 45. Pentru pauza de 9 ore este de ajuns și o stație de 43 de kW. Ce alte camioane electrice ai mai condus? Camioanele electrice am mai condus de la noi Gamma D. Gamma D are configurație la fel, 2 sau 3 motoare electrice. Cutia de viteze la Gamma D este în 2 trepte. La acest camion, la Gamma T, pe care îl conducem acum, avem o cutie de viteze, este iShift-ul, aceeași cutie de viteze ca și pe camionul cu ardere internă, camionul diesel, 12 trepte, 12 rapoarte, este fix aceeași, diferența o fac motoarele electrice. Dar sistemul de propulsie este același, prin cutia de viteză fiind identică. Renault Trax E-Tech T și C pot fi echipate cu 2 sau 3 motoare electrice care dezvoltă o putere combinată de până la 490 kW sau 660 cai putere. Renault Trax pot fi echipate cu 4 până la 6 baterii litiu-ion care oferă între 390 și 540 kWh de putere. Din al doilea semestru al anului 2025, Renault Trax va prelua comenzi pentru o extindere a modelului său. Această extindere va veni cu o autonomie de 600 de km la o singură încărcare, iar acest vehicul deschide noi perspective pentru decarbonizarea transportului pe distanțe lungi.